E bine, e bine, foarte, e foarte. Deci japonez mă înțelegea, probabil. Dar te-am înțeles și eu. Oh my god. Mai să nu cine mai pot. Da. Hai. Hai, bucătarule. Ia. Filmează cocktailurile puțin pe masă. Așa, bucătarule. Ia. Cocktailul de la Imex Costicom, de la Bar la Papu. La Constanța. La Constanța. Hai, ia, amestecă puțin și dă-l. Te l amestești cu treaba roșie. Așa un ciorbă de la Constanța, uitați băieți. Două fute repede până la partea ușa, duci și mie un pai, că am intrat să aduc la doi la pai. Hai, mă rog, că n-am dat mult. Ia prin care ăla mai. Urmate să mănâncare. Așa. Dar sunteți măs, domnule. Desfrâu. Da, da. Te-ai dat pe iarbă, a? Etnobotanicii. De ce s-au inventat astea? Ca să nu ce... Etnobotanicii. Hai, pune și cu semnul. Aici trebuie să pleci mai mult. Mi-aș putea o gură de asta atunci, mai mănânci, nu mai vede rău? Așa e la sunează, mănâncă mă bine. Pasamentul la stomac. Pai, aici nu vede din pahar. Eu nu beau de-aia. Nu mai avea Cum poți? Mămitării, ce ai? Ce? Ești la plajă astăzi? De unde am fost împreună? Rușu. roșu de felul așa. Comunist. A, dar nu-i dinamorist. Că mai